Salutare, sunt Irina și astăzi o să vă arăt slime-ul meu. Dar înainte de toate, nu uitați să dați un like, un share și să vă abonați. Ok, să trecem la treabă. Nu am mare slime, dar nici drăguț, dar eu îl țin într-un borcan. Uitați, așa arată. Este frumos. Și da, ne vom juca puțin cu el, că nu l-am mai desfăcut de mult timp. Aici am o carte unde o să pun și ne jucăm. Este frumos și este portocaliu cu alb, să vedem. Ok. Eu acum sunt pe pat, dar n-are nimic. Ok. Dacă vreți și voi să știți cum am făcut slime-ul mult mai ușor, fără glicerină buraxată, fără lipici, fără persil, fără toate nebunele. O să aveți un link. Nu știu. Nu am stat mult să fac slime-ul ăsta, dar am stat mult să găsesc culoare. Nu este super bine. Dacă v-a plăcut videoclipul de astăzi, nu uitați să dați un like și să vă abonați.